Слава Брян. سوف يشغلوا Slava ranki ani amro. Bardu smana ga dai vazeni amro boya. Aha ben hayır. Vallahi yapıyor iş yani. O çare abi mu? كل شيء Jvana. Vreau să uitați cu bine, să am ariva să ia eu de să nu fiu cu mână, mă, să mă ne video mă, că am să mă ne meta. Asta e ate că să vă să ne șau de الوان شفان تاكل دكاكا